perechile, te uiți la mine că ești frumos. Două bile acum, da? Da, pe rând. Una și două. Una și două. Hai, bravo. Bun. Prima cursă din grupa A3, concurentul cu numărul 1 și concurentul cu numărul 8. Atenție mare la culoarea verde a semaforului, da? Hai să-i dăm drumul! Primii concurenți din prima grupă pe care noi am extras-o din acel bol minunat la Source, grupa A3. Primii doi concurenți. Hai să vedem. După cum am plecat de la start, am impresia că Skoda Octavia probabil va merge mai